Salutări și bun venit la un nou episod, eu mă numesc Andrei Gege și astăzi vom avea doar o mică discuție aici, după cum vedeți e pur și simplu un mic gameplay pe ecran, cum eu eram într-un cave și mă pierdusem, bla bla bla. În fine, revenind, s-a întâmplat un anumit lucru, nu știu dacă vă pasă sau nu, dar știți că în ultimele luni am avut un copil pe canalul meu, prieten, hai să zicem prieten, nu în ghilimele, pentru că chiar mi-a fost prieten. Și nu mai mi-e prieten. Ștefan, 2016, dacă îl știți, trebuie să-l știți, ăștia care ați uitat probabil și nici măcar n-ați reacționat în nimic. Sunt viewers de genul care pur și simplu stau și se uită la videoclipurile mele, dar nu țin nimic, cel mai probabil, pentru că vă vizionări, adică na. Și m-am jucat cu el pe Minecraft, am făcut 2 servere cu el, el le-a făcut. Și, to be honest, ne-am distrat, bla bla bla. Singura lui problemă, și îl înțeleg perfect de ce face așa, dar este insuportabil, este că mă tot omoară în Minecraft. Adică fix la momentul nepotrivit, fix când vreau să-mi iau resurse, fix când vreau să-mi fac o casă, fix când așa. El a jucat cu el T-Launcher și a început să mă omoare în continuu și apoi el a zis omoară-mă, l-am omorât și a ieșit și am zis bă, de ce a ieșit? Și el apoi a început să crede că îl conving să revină. Nu, eu doar vreau să știu motivul și de ce se comporta așa. Apoi mi-am dat seama de ce nu pot să zic cu voce tare, pentru că asta e problemă personală a copilului, adică până la urmă ce n-ai dau expose la ce. Are el o problemă, nu știu, ceva, nu pot zic. Dar ce pot zic este că nu pot să-l mai suport. Asta nu înseamnă că Doamne ferește, acum trebuie să intre el într-o depresie că am eu ceva cu el sau că întotdeauna el va fi așa. Nu asta e problema. Problema sunt nervii mei. Eu având probleme cu nervii, nu pot să-l suport. Așa că am renunțat la el. Decât să stau să-mi pierd ziua și să mă enervez și să mai fiu și supărat pe familia mea. Că de obicei când am nervi, eu mă descarc și pe familie. Am o problemă uriașă cu nervii, asta am moștenit-o de la tata și tata de la bunica mea și bla bla bla. Așa că am decis, Ștefan, îți dau bloc. Așa, sper că mai are Minecraft-ul pentru că l-am scos din contul meu normal. Nu știu dacă mai are Minecraft-ul sau nu. Oricum există crafting and building, deci are ce Minecraft să joace, are și launcher-ul. Ștefan, dacă vezi asta, vreau doar să știi că ești un copil foarte bun, ești un copil de treabă, ești un copil care susține o persoană. Știu că, nu știu dacă mai sunt favoritele tău YouTuber, căci că așa îmi ziceai tu. Știi, că am avut și un canal vechi în care postam Dragonul Ida Spider se numește și aveam 1000 și ceva de abonați. Acei 1000 de abonați erau alții, gen din altă eră, pe când canalul nu era numit Dragonul Ida, dar mă rog. Și el m-a văzut pe mine pe live, a vrut și el să joace, a văzut că jucam Dor și de atunci a devenit nu că obsedat, dar i-a plăcut foarte mult ce postam și toate alea. Sincer m-aș întoarce la era cu Dragonul Ida, doar că trebuie iar să o iau de la capăt, trebuie iar să postez shorts-uri. Eu pe atunci postam shorts-uri cringe doar ca să ajung la vizionări mai mari și la abonați mai mari. M-am chinuit o perioadă să făceam și muzici, vorbeam engleză. Am canalul Andrew GGG, dacă vreți să vă abonați acolo, el este un fel de remake al lui Dragonul Ida, o să mă apuc serios cu shorts-urile, o să încerc să postez ceea ce e în trend și toate alea. De acum așa vor fi discuțiile, nu vor fi cu mine apărând în fața ecranului pentru că sunt prea cringe și să nu mai zic la cum arăt. Și să nu mai spun că Ștefan chiar m-a rănit la sentimente odată. Pentru că știu că probabil doar glumea, zicând că arăt ca un fucking elf parcă sau nu elf, goblin, așa. Eu având probleme în sensul că mă văd foarte urât și el când a zis asta a făcut mai rău. Și că trebuie să fim sinceri. My friend, nu fi chiar așa brutal, adică eu nu sunt cu tine așa brutal. Și sincer chiar nu ești urât, sincer, te-am văzut la față până la urmă, nu ești deloc urât. Eu zic asta doar dacă o vezi, nu știu. Dar o să pun eu titlul atrăgător ca să te uiți. Și sincer, situația e destul de enervantă și inutilă. Adică stau să-mi pierd timp acum cu videoclipul ăsta în loc să fac gameplay și să explic ce am jucat și ce am găsit prin cave-ul ăsta. Așa o să fac episod de acum, fac un mic episod în care minez, fac o casă, bla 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 și apoi explic în voiceover ce am făcut mai exact ca să fie mai șmecher. Așa, deci știu că lumea nu o să stea să uite la videoclipul ăsta, dar eu îl postez oricum să fie în istoria canalului. Încă nu mă apuc serios acum să postez ca ultimul animal, o să mai fac pauze, o să mai postez un pic mai rar. Cred că o să fac și o serie de Minecraft, o să văd eu ce fac. Nu uitați să vă dați acolo un like și un subscribe, încă nu s-a terminat videoclipul, încă mai am de vorbit puțin, dar toate alea.
Și efectiv, revenind la Ștefan, eu îl înțeleg pe om, poate chiar singur și vrea și el să se joace și distrează cu mine. Problema este că e insuportabil la Minecraft, așa că mai bine singur decât să stau cu el zilnic. Nu e vina lui, e vina mea că mă enervez pe el, eu ar trebui să râd cu el, dar în schimb mă enervez, pentru că asta, așa sunt eu. Nu e vina lui, este vina mea. Doar 1% e vina lui, pentru că și eu, deși i-am zis de atâtea ori, bă, nu mă asculta că n-am nervi, așa, el tot tinde să creadă că îl oblig să joace cu mine sau ceva de genul. What the fuck, adică pe bune acum. De ce cred așa ceva? Crezi că eu sunt cineva care zice, bă, te joci cu mine, altfel nu mai suntem prieteni. Nu, nimic, eu nu sunt ca foștii mei prieteni, adică pe bune acum. Eu, sincer, de acum încolo, dacă mai vrea vreunul din voi să stea cu mine pe Discord, pe apel, pe așa, și aveți 10, ce zic eu, 10, 11, 12 ani, 12 ani excepție, nu vă dau accept. Pentru că nu e neapărat din cauza lui Ștefan, dar pur și simplu am decis eu asta, pentru că nu mai vreau să stau cu copii mici. Mă simt prea mare. Am aproape 17 ani, hai să fim un pic serioși. I-am dat hide user-ul Ștefan de pe canal, pentru că chiar n-am chef să vă comentariile. Nu vreau să aud nicio reacție, vreau doar ca el să vadă videoclipul ăsta, să înțeleagă un anumit lucru. Dacă nu-l vede și mi-a ascuns canalul sau îl ignoră, treaba lui. Eu tot aici vorbesc și tot postez. Eu să-i trimit link, mai sunt într-un server de Discord cu ăsta, parcă 2. Îi trimit acolo, ies din grupul ăla de Discord și am terminat-o cu el. De tot. Deja am terminat-o oricum. Ca să înțelegeți ce am făcut pentru copilul ăsta și chiar nu regret nimica. I-am dat Minecraft-ul, l-am lăsat să-și instaleze Terraria, Earth-ul, da, îi place foarte mult, da, sper că nu și-a pierdut progresul că l-am scos din cont, doamne, sper că nu s-a întâmplat asta. Ce i-am mai dat? Cam atâta, nu știu, și jocuri, alte jocuri, cam toate jocurile pe care le-am cumpărat pe contul meu. Sincer mă gândeam să fac un e-mail unde cumpăr din nou Minecraft-ul și mă gândeam să fac un giveaway, dar nu cred că fac asta, acum cel puțin, când îmi permit eu. Și e simplu giveaway-ul, care se abonează și mă suportă cel mai mult, Ștefan nu se pune pe listă, așa, și mă ajută în abonat și toate alea și stă și cu mine pe apel, dar să nu aibă 10 ani, altfel nu ar căuta cu mine. Îmi pare rău să zic, dar cea mai frumoasă și bună decizie, m-am inspirat și de la părinții mei, este să nu mai sunt copii de genul, universal. Da, puteți în continuare să fiți fanii mei, eu vă răspund la comentarii, vă zic, vă suport, vă susțin. Să zicem că pe live-uri joc cu voi pe Roblox, pentru că de dragul vostru, pentru că până la urmă live-ul e live și probabil cei mai mulți o să fie copii la mine. Dar încă nu pot să fac live, asta e faza. Nu știu, trebuie să fac un canalul Andrew GG, este conectat la acest canal, la acest cont pe care am canalul meu original. Și trebuie să aibă și el la 50 de abonați în order for me to make lives, știi? Și de aceea o să stau și să mă chinui să fac live-uri. Suntem aproape la finalul videoclipului. Nu mai avem mult. Când se termină muzica, practic închei videoclipul. Că nu am mai găsit alte muzici și trebuie să fie ambient. Știți, să audă muzica la spate în timp ce vorbesc. Da, deci concluzia este că eu cu Ștefan am terminat-o. Dacă vreți să vă mai jucați cu mine doar când fac live-uri. Asta nu înseamnă că renunț la orice copil care e abonat la mine și are vârsta asta, nu nimic, n-am treabă cu asta. O să mai fac și live-uri cu Gremic, dar întâi v-am zis, trebuie să fac 50 de abonați pe Andrew GGG. Așa că dacă vreți, abonați-vă, apreciez foarte mult. Videoclipul ăsta va fi dedicat cu maxim muzică și vocea mea, voice-over-ul meu și gameplay-ul. Cam atât la videoclipul ăsta. Eu am fost Andrei GG și ne vedem data viitoare.